Bond Girl, nu știu cât de mult mi-a ieșit, dar vă povesteam data trecută că am primit o provocare. Ei bine, a venit din partea celor de la Cupio, care împlinesc în martie 7 ani și fac ceva de genul agentul 007 Bond, știți voi? Așa că eu am primit provocarea de a mă transforma într-un Bond Girl sau într-o Bond Girl, de fapt. Nu știu dacă mi-a ieșit. I kinda like it, I dig it. Machiajul este așa 60s inspired și e foarte ușor de recreat, o să vedeți. La final vă așteaptă și o surpriză, așa cum v-am promis, și până atunci vreau să vă mai spun și de codul de reducere valabil până pe 31 martie. Dacă folosiți COCO, aveți 20% reducere pe cupio.ro. Am aplicat crema hidratantă și merg mai departe cu fond de ten. Este HD Ultimate Foundation în nuanța Shell 05. Vreau să scot un ferătul de la Cupio. Mai departe trec la sprâncene și folosesc săpun. M-am mai învățat eu cu săpunul. Trebuie să pulverizați apă, atât pe pensulă cât și pe săpun. Iar săpunul este unul normal, cu glicerină, l-am cumpărat de la supermarket. Trec cu pensula și apoi pieptăn firele de păr. Cred că era acum tot fix, exact și acum îmi doresc. Dar mai trebuie puțin de tot. Și mai departe o să folosesc gel de sprâncene și am aici blond și top. Mai departe o să-mi conturez fața și folosesc un produs cremos. Este această paletă All Around Cover în nuanța Neutrals. Mergem mai departe cu nuanțele astea de aici pentru a-mi acoperi cearpenele. Mai departe o să aplic blush și folosesc Not Quite Terracotta. Potrivit așa pentru 60s inspired. Mai departe folosesc paleta All Stars și o să încep cu nuanța asta de aici. Mai departe vreau să fac un fel de wing eye, dar așa mai smoky, și atunci o să folosesc tot un gel de sprâncene. Asta e nuanța Dark Brown. Și apoi vin cu o pensulă. Și închid produsul, blenduiesc și după o să venim și cu fard. So, asta servește ca un fel de bază. Mergem mai departe cu nuanța asta de aici și o aplicăm peste gel. Mă întorc la roată și iau nuanța asta cea mai deschisă de aici, pe care o să o aplic pe linia apei. Și pe care o să o continui ușor așa. Pentru un loc din ăsta foarte 60s inspired. Mai departe o să aplic iluminator și am aici iluminator lichid and I love it. Nuanța este Sunlight. Și asta o să ne dea spectură la wet pe care ne-l dorim. Știți cum are ursula când iese din apă. Make blue look. Și peste o să vin cu un iluminator Oh My Glow în nuanța Gold Stars. Mai departe o să aplic genefaze individuale și le folosesc pe acestea. Înainte de toate aplic și mascara și am aici o blush.
Sau, întâi am aplicat un strat din ăsta de 12 pentru volum și am mers apoi peste cu astea lungi pentru alungire. Și acum o să aplic peste mascara și aplic mascara și pe linia genelor de jos. Și pe linia genelor de jos după aia vreau și niște genefase. Ca să păstrăm acea idee asta, inspirația de 60s. Pe buze o să merg cu nuanța asta de ruj, este Cupilicious. Okay. Și nu vreau un look din ăla super precis, așa că aplic rujul și blendesc așa cu pensula. Trebuie să fie cât mai faded. Termin machiajul cu spray de fixare și trecem la păr. Ca să creez look-ul ăla de bucle dese și foarte luscious așa, o să aplic o perucă și aceasta este de la Dana Love Hair. O să vă las mai jos link-ul. Foarte pretty și astea sunt rezistente la temperatură, adică le puteți ondula, le puteți îndrepta. Bun, mă trebuie să tai asta. Cam asta e tot, fetelor, sper foarte mult că v-a plăcut și că o să-l încercați și dacă mai aveți întrebări pentru mine, le aștept în găsită de comentarii. Până atunci însă, haideți să sărbătorim cei 7 ani de Cupiu cu un giveaway. Ce trebuie să faceți pentru a câștiga? Trebuie să dați thumbs up acestui clip, subscribe Special Coco și Cupio România, vă las linkurile mai jos și la final să-mi spuneți într-un comentariu care este filmul vostru Bond preferat. Vă pup și ne revedem în curând cu un clip nou și apropo de asta o să vă las mai sus un sondaj și să votați ce anume vreți să vedeți prima oară. Vă pup, pa!